Rugăciunea serii de duminică către Maica Domnului. Preasfântă Fecioară Maria, Maica Domnului și Maica noastră cea milostivă, în această seară de duminică vin înaintea ta cu sufletul plin de credință. Îmi plec genunchii sufletului și îți cer ajutorul tău cel sfânt. Tu, cea aleasă dintre toate femeile, tu care ai cunoscut bucuria, dar și durerea, tu care nu părăsești pe nimeni dintre cei ce te cheamă cu credință, ascultă rugăciunea mea de acum. Maică prea bună, acoperă cu sfântul tău acoperământ casa mea, familia mea, gospodăria mea, munca mea și viața mea întreagă. Intră în casa mea și alungă orice lipsă, orice ceartă, orice supărare, orice necaz și orice rău văzut sau nevăzut. Umple casa noastră de pace, de liniște, de dragoste și de rânduială. Fă să nu ne lipsească cele trebuincioase vieții, dar mai ales să nu ne lipsească credința, mulțumirea și recunoștința. Ajută-ne să avem spor în muncă, mâini harnice, minte limpede și inimă curată. Păzește-ne de pagubă, de boală, de invidie, de vorbe grele și de gânduri întunecate. Ferește gospodăria noastră de foc, de furtuni, de necazuri neașteptate și de orice primejdie. Binecuvântează pâinea de pe masă, apa pe care o bem, odihna nopții și ziua care va veni. Maica Domnului, poartă grijă de familia mea. Leagă-ne unii de alții prin dragoste adevărată, prin răbdare, prin înțelegere și prin iertare. Alungă dezbinarea, mânia și neînțelegerile și adu în locul lor pace, respect și bună învoire. Învață-ne, Maică Sfântă, să fim mulțumiți cu ce avem, să nu cârtim în lipsuri și să nu ne mândrim în belșug. Ajută-ne să vedem în toate voia lui Dumnezeu și să purtăm crucea vieții cu demnitate. Rămâi aproape de mine și de ai mei în fiecare ceas. Tu vezi ostenelile noastre, grija zilei de mâine, nopțile în care ne frământăm gândurile și zilele în care muncim cu sudoare. Nu lăsa munca noastră să fie în zadar, ci dă-i rost, rânduială și binecuvântare. Îndreaptă pașii noștri spre bine și ferește-ne de alegeri greșite, de oameni cu inimă rea și de drumuri care duc la pierzare. Pune lumină în mintea noastră ca să știm ce este de folos și ce nu, ce trebuie păstrat și ce trebuie lăsat. Maică plină de milă, când ne apasă lipsurile, nu ne lăsa să ne pierdem credința. Când vin încercări, întărește-ne răbdarea. Când belșugul ne bate la ușă, păzește-ne de mândrie. Învață-ne să împărțim din puținul nostru și să rămânem buni chiar și atunci când ne este greu. Varsă binecuvântare peste tot ce avem, peste masa la care ne adunăm, peste patul în care ne odihnim, peste munca noastră și peste cuvintele pe care le rostim unii către alții. Să nu fie în casa noastră cuvinte grele, tăceri pline de ură sau priviri pline de judecată. Ocrotește-ne de pagube neașteptate, de cheltuieli grele, de pierderi și de tulburări. Ajută-ne să ne gospodărim cu înțelepciune, să chivernisim bine ceea ce primim și să nu risipim darurile date de Dumnezeu. Amin.